Și stați cu mine până la sfârșitul acestui clip pentru a vedea cum puteți economisi până la 14.000 de euro la achiziția unei astfel de mașini. Fain, nu? Ea mi-a arătat autonomie 350 de km cu baterie plină, iarăși am făcut vreo 30 de km și aveam 347 de km autonomie indicată. Pentru foarte mulți, trecerea la o mașină electrică va însemna totodată renunțarea definitivă la una termică. Bonusurile de 10.000 de euro nu aveau cum să țină la nesfârșit. Când au început să se vândă mașinile electrice, creșterile erau fulminante de la an la an pentru că numerele nu erau foarte mari. Dacă ar fi să vă întreb pe șleau, care este cel mai mare obstacol în calea adoptării unei mașini electrice pentru voi și familia voastră? Care credeți că ar fi răspunsul vostru inițial? Care credeți că ar fi răspunsul vostru, care credeți că ar fi primul element, prima caracteristică menționată de voi în răspunsul vostru? Dacă ar fi să mă iau după comentariile de pe canalul meu de YouTube, pentru că aici suntem, probabil că numărul 1 ar fi autonomia. Cel puțin la nivel declarativ. Pentru că din bănuierile mele cred că cel mai mare obstacol în calea adopției mașinilor electrice pentru foarte mulți dintre români este prețul în acest moment. Pentru că, într-adevăr, mașinile electrice, comparativ cu alternativele termice, în foarte multe cazuri, dar nu întotdeauna, au prețuri ceva mai mari. Și asta este o problemă care se va rezolva treptat în anii care vin. Deja începe să se rezolve, deja vedem reduceri de prețuri la foarte mulți producători, pentru că tehnologia începe să se ieftinească, să devină din ce în ce mai accesibilă. Este normal, cu cât tehnologia ajunge la maturitate mai repede, cu atât prețurile să scadă mai repede. Cu cât cererea este mai mare, cu atât investițiile în tehnologii noi vor fi mai mari, cu atât economia de scară va face ca prețurile să scadă. Astăzi suntem lângă o mașină care este oferită în versiune electrică în a doua ei generație. Deja Kia Niro a ajuns la a doua generație electrică, complet electrică, pentru că și prima generație a avut foarte multe opțiuni de motorizări. Iată că generația nouă nu se dezminte. Și pe Kia Niro veți găsi versiuni hibride, veți găsi versiuni plug-in hibride și veți găsi și versiuni full electrice, cum este cea de lângă mine. Și stați cu mine până la sfârșitul acestui clip pentru a vedea cum puteți economisi până la 14.000 de euro la achiziția unei astfel de mașini. Și nu o să găsiți oferta asta pe site-ul producătorului, nu o să o găsiți nicăieri. Trebuie să vă spun eu secretul de care aveți nevoie ca să puteți obține o astfel de reducere dacă vă interesează să achiziționați un astfel de model complet electric. Știu, sună pompos, dar credeți-mă că dacă nu v-ați uitat la acest clip și nu v-aș spune eu cum să faceți, nu ați putea obține acest discount pentru mașina de lângă mine. Dar despre asta un pic mai târziu, pentru că vreau să vă păstrez aici, să facem un pic de engagement, să ținem algoritmul în viață și să ducem clipul ăsta cât mai sus în ranking. Apropo de chestia asta, dacă încă nu ai dat subscribe, dar te uiți destul de des la clipurile mele, o să te invit să o faci. 70% dintre voi nu sunteți abonați ai canalului și e păcat să ratați toate clipurile de aici. Iar dacă vrei să susții canalul în continuare, nu uita că poți deveni membru pentru beneficii exclusive. Să revenim la mașină. Kia Niro, ce este? Asta a fost, cred, cea mai mare problemă a mea atunci când am acceptat să testez această mașină și să vă prezint. Cea mai mare problemă a fost să o încadrez într-un segment. Pentru că mașina asta operează undeva între segmente și am identificat eu cam 4 rivali, din care unul este practic un verișor mai îndepărtat al acestei mașini, face parte din aceeași familie și este, bineînțeles, Hyundai Kona, care, la fel ca modelul de lângă mine, Kia Niro, a crescut destul de mult la această nouă generație și aproape că ai putea să le incluzi pe amândouă în segmentul crossover-urilor compacte. Numai că dacă ai face asta, le-ai face un deserviciu, pentru că să le compari cu mașini de peste 4,5 metri și cu o gardă la sol mai înaltă,
le pune și pe Niro și pe Kona într-o lumină nu neapărat favorabilă. Așadar, eu le-aș spune că sunt crossovere compacte, nu sunt SUV-uri compacte. Deci nu aș compara mașina asta cu mașini precum Austral, precum Qashqai, care sunt ceva mai mari, trec de 4,5 metri lejeri și au și garda la sol ceva mai înaltă. Eu aș compara mașina asta cu modele precum Hyundai Kona, cum vă ziceam, aș compara-o cu Dacia Duster, care este un crossover subcompact, aș compara-o cu Mazda MX-30, dacă e să vorbim de trenul de rulare complet electric, aș compara-o cu Peugeot 2008 sau E2008 în funcție de trenul de rulare și aș mai compara-o cu Volvo EX30 până la un punct. Volvo EX30 într-adevăr este o mașină premium, dar dacă ne uităm la prețuri și ne uităm la ce oferă, s-ar putea să poți să o compari și cu mașini de genul acesta. Comparativ cu vechea generație, noul model a crescut în lungime cu 6 cm și folosește a treia iterație a platformei Kappa, adică o platformă creată special pentru a fi folosită atât cu motoare termice, cât și cu versiuni plug-in hybrid, cât și cu versiuni electrice. În funcție de ce alegi tu, mașina asta poate să aibă un motor de 1,6 litri sub capotă, de exemplu, care poate funcționa ca un hibrid, poate să aibă o baterie sub podeaua portbagajului și atunci devine un plug-in hybrid și poate fi pur electrică cu o baterie mare în podea. Dacă vorbim de versiunea pur electrică, în România ai un singur tren de rulare disponibil, ai o singură motorizare, adică 204 cai, tracțiune față, 255 de Nm și o baterie cu o capacitate brută de 68 de kWh, din care poți folosi 64,8, ceea ce este impresionant. De ce este impresionant? Este impresionant pentru că de obicei mașinile electrice au un buffer ceva mai mare. Bufferul ăla din baterie, ați observat diferența dintre 64,8 util și 68 brut, este acolo să-ți permită ție să păstrezi bateria sănătoasă cât mai mult timp. Ei bine, cei de la Kia sunt atât de încrezători în tehnologia lor încât au micșorat foarte mult bufferul, dar asta nu vine cu scăderi pe parte de garanție. De exemplu, ai 8 ani garanție, 160.000 de km pentru partea electrică, da, pentru baterie și motor, și ai 7 ani și 150.000 de km pentru mașină din bară în bară. Ceea ce înseamnă că această companie stă în spatele produsului său. Dacă e să vorbim de modelul nou, pe partea de design s-au schimbat destul de multe lucruri. Mie personal, vechiul Niro nu îmi plăcea foarte mult pe partea de design. Noul Niro mi se pare că arată mai bine. Totul, așa cum puteți observați în partea frontală și prin lateralul mașinii, a fost optimizat astfel încât să o facem cât mai aerodinamică posibil. Deci avem un coeficient de rezistență la înaintare de 0,29. Poate că dacă îl compar cu recordmenii EQS și alții cu 0,21, 0,22, o să ți se pară foarte mult. Dar pentru forma asta, pentru că vorbim de un crossover, totuși e un număr foarte bun. Avem niște semnături luminoase noi în partea frontală. Totul este diferit comparativ cu vechiul Niro. Ce trebuie să reții este dimensiunea exterioară 4,42 m, ampatamentul de 2,7 metri, 2,75 și lățimea de 1,6 metri. Chestii care te vor interesa pentru folosirea mașinii în oraș, de exemplu. În partea frontală avem și portul de încărcare pentru baterie. Este aici. Interesantă poziționarea lui, pentru că pe foarte multe mașini îl ai ori pe lateral, ori pe stâlpul C undeva în spate. Indiferent de nivelul de echipare, sunt 3 niveluri de echipare, cel de bază, confort și acesta de premium. Indiferent de el, o să ai jante pe 17 cu design aerodinamic, da? Vei primi anvelope Continental eficiente pe fiecare nivel pe toate nivelurile de echipare și apoi, în funcție de ce alegi tu, vei avea mai mult sau mai puțin echipament inclus pe mașină. În zona din spate, iarăși avem, observați, stâlpul C foarte bine finisat, astfel încât mașina să fie cât mai aerodinamică. Aici în spate avem chiar niște guri de ventilație în partea asta care sunt reale, da? Deci poți să vezi aici cum curge aerul pe lângă mașină și ajungem și la portbagaj, acolo unde avem, pe versiunea electrică, cea mai mare capacitate, cu scaunele în locul lor uzual, bineînțeles, 475 de litri. Pe versiunile plug-in hybrid și hybrid avem o capacitate mai mică, pe versiunea plug-in hybrid evident pentru că ai baterii sub podeaua portbagajului, iar pe versiunea hibridă la fel pentru că ai baterie sub scaunele spate. Aici pentru că avem
bateria în podea, avem ceva mai mult loc, avem și un franc în partea din față, 20 de litri, unde poți să spui ceva mărunțișuri și acum se găsește și un instrument care îți permite să dai curent casei tale. Pentru că acest Kia, deși nu este făcut pe platforma GMP, eGMP, a celor de la Hyundai Kia, care are 800 de volți, aici avem 400 de volți, are totuși tehnologia Vehicle to Load, care înseamnă că poți folosi cei 64 de kWh din bateria mașinii să-ți alimentezi casa sau electrocasnicele în cazul în care îți cade curentul. Avem un adaptor aici sub capotă care poate fi băgat în priza din față și acesta are o ieșire de priză normală, da? pe care o găsești în orice perete acasă și poți să alimentezi de la ea absolutamente orice. Ceea ce mi se pare foarte fain pentru că în continuare, deși se vorbește de foarte mult timp de tehnologia asta, în continuare foarte mulți producători încă nu au implementat-o. Bun, acestea fiind spuse despre exteriorul mașinii, haideți să vedem cum se prezintă și la interior, cât spațiu ai, cum se prezintă materiale și apoi, bineînțeles, mergem la drum și vorbim de ceea ce te interesează probabil cu adevărat, preț, rival și autonomie. Și o să începem turul mașinii, bineînțeles, ca de obicei, din spate către zona din față. Haideți să vedem cum stăm pe parte de materiale. Aici avem un plastic ceva mai dur, dar nu e de o calitate foarte proastă, pur și simplu se simte un pic mai ciudățel. Dar am văzut mult mai rău pe multe mașini. Iar aici avem plastic, se putea o soluție mai bună și aici avem un material care imită pielea. Buzunarele din uși sunt destul de micuțe, dar pentru că vorbim de un nivel de echipare premium, avem aici scaune încălzite. Și cam așa arată zona din spate. O să vă intereseze, bineînțeles, cât loc avem, dar avem două prinderi Isofix pentru aceia dintre voi care aveți copii, da? Și materialul folosit este piele sintetică. Asta în cazul în care vă întrebați. Nu se mai folosesc produse de origine animală pe Kia Niro. O să vă arăt mai încolo că și plafonul, de exemplu, acesta este făcut din tapet reciclat. O chestie foarte interesantă și foarte mult din plasticul de la interiorul mașinii provine din materiale reciclate. Da? Deci cam așa arată banchetele spate. Sincer, se simt foarte bine la atingere și cred că ți-ar fi destul de greu să-ți dai seama dacă este piele naturală sau nu, dacă nu ți-aș fi spus. Ei, și acum o să credeți că nu am loc în spate, nu? Că stau foarte aproape de scaunul din față. Greșit, scaunul din față are funcție de Easy Access și acum este cu undeva la 10 cm mai în spate. Ar fi fost cam în aceeași poziție cu scaunul pasagerului dacă nu ar fi fost activată această opțiune. Da? Deci loc este destul mai puțin în zona de acolo, pentru că avem bateria în podea, nu ai foarte mult spațiu să-ți bagi picioarele, în cazul meu de brută, sub scaunul din față. Deci depinde cât de finuț ești la picior, cât porți la picior. Aici avem două guri de ventilație și în stilul clasic Hyundai Kia avem porturi de încărcare USB Type-C pe spatele scaunelor față. Foarte drăguț. Forma aceasta devine deja clasică a scaunelor de pe Kia și planșa de bord care este drastic inspirată de cea de pe Kia EV6. O să vedeți imediat ce ne urcăm în față, că sunt destul de multe asemănări, dar important de menționat este faptul că v-am arătat cât loc am la picioare, dar uitați, nici la cap nu stau foarte rău, da? În cap aici foarte ok, 1,84 ca de obicei, deci dacă vrei să cari 4 persoane de dimensiunea mea, poți să o faci în Niro EV. E destul spațiu aici în spate, numai că bancheta pe care stau e un pic jos și podeaua e un pic sus, deci o să ai un pic de unghi în bazin atunci când stai jos aici, dacă ești ceva mai înalt. Dacă ești ceva mai scund, nu o să fie probleme. Și încă o chestie de menționat, bancheta e un pic tare. Pentru cei care preferă o banchetă ceva mai moale, poate deveni o problemă la drumuri lungi. Din fericire, eu am stat numai pe scaunul în față, care are un contur foarte plăcut pentru zona lumbară și nu am simțit niciun fel de neplăcere pe partea asta și am mers destul de mult cu mașina. A ajutat foarte mult și suspensia. O să vorbim despre asta imediat ce ne punem la drum. Acum să vedem și materialele față. Aici avem materiale mult mai moi decât în spate. Se simt chiar foarte bine la atingere. Unii producători premium ar putea să învețe câte ceva de la Kia. Iar aici avem plastic, dar este moale. La fel, acest material este moale. Și aici avem un trim foarte interesant. Zici că este o coală de inox
pe care a curs ceva apă, arată foarte bine și se simte super ok la atingere. Sistemul audio Harman Kardon, parte din nivelul de echipare despre care v-am vorbit și iată și scaunele față, din același material, scaune care sunt și încălzite și ventilate, da? Pe un Kia. Pe un Kia Niro. Mai lipsea funcție de masaj și deja te simțeai ca într-un Seria 7. Haideți să vedem cum stai la bord. Așadar, în momentul ăsta, cum vă spuneam, scaunul se mișcă către în față, pentru că aveam funcția de confort. Și cam așa arată, hai să pun camera în dreptul ochilor mei, cam așa ai punctul de vedere atunci când ești la volan, da? Cel puțin la înălțimea mea. Vizibilitatea este foarte bună în toate direcțiile, inclusiv în spate, unde luneta este destul de generoasă. Numai că am impresia, sper să puteți observa și voi, că bordul e un pic prea jos pentru gustul meu. Poate mi-ar fi plăcut să fie un pic mai sus, numai că mă gândesc că l-au făcut așa, tocmai pentru a nu-ți intra în câmpul vizual. Dacă l-ar fi făcut mai sus, parbrizul nu este foarte mare și atunci probabil că ți-ar fi luat foarte mult din vedere. Haideți să și pornim mașina. Și vreau să vă arăt head-up display-ul. Fain, nu? Cam așa arată sistemul de infotainment. Este similar cu ce v-am mai arătat pe multe alte mașini de la Hyundai Kia. Acesta este practic un fel de screensaver și aici puteți vedeți navigația care este reală. Deci dacă pornesc acum cu mașina, ecranul va rămâne la fel, se va schimba doar poziția mea pe hartă. Aici avem submeniurile pentru diferite funcții ale mașinii, absolut orice te interesează. Probabil cel mai interesat vei fi de meniul EV, care este specific modelului acesta electric. Da? Iată, avem o stație de încărcare la 670 de metri de noi, bateria e la 45% și mai avem 167 de km autonomie, care, apropo, o să vă sperie pe unii dintre voi, o să ziceți, mamă, păi faci doar 330 de km. Nu! Doar că asta este o estimare foarte conservatoare. Eu, de exemplu, când am preluat mașina, avea autonomie 90 de km, am mers 30 de km cu ea și avea autonomie tot 90 de km. Deci, cei de la Hyundai Kia sunt foarte preciși în estimările lor și îți dau niște numere mult mai mici, tocmai în ideea de a nu fi surprins neplăcut, ci surprins plăcut cum am fost eu. De exemplu, după ce am încărcat mașina, ea mi-a arătat autonomie 350 de km cu baterie plină, iarăși am făcut vreo 30 de km și aveam 347 de km autonomie indicată. Per total o să vorbim imediat despre ce consum am avut cu mașina, dar vă spun de pe acum că cifrele afișate în bord sunt foarte, să zicem, conservatoare. Ce nu îmi place la acest sistem, el se mișcă foarte bine, n-am niciun fel de plângere pe partea asta, dar există ceva ce nu îmi place la acest sistem și acesta este faptul că conectivitatea Android Auto și Apple CarPlay se face cu cablu. E 2024, până și Dacia are conectivitate wireless pe partea asta. Cred că ar fi cazul să treacă și Kia pe toate modelele lor la conectivitate wireless pentru telefon. Are și conectivitatea cu fir, avantajele ei, dar prefer să am opțiunea de a nu-mi conecta telefonul de fiecare dată când mă urc în mașină. Aici avem un panou de control cu dublă funcție, cum v-am arătat pentru prima oară, cred, pe Kia EV6, da? Acum este pe zona de climatizare, da? Poți să pornesc climatizarea, dar dacă vrei să, nu știu, să schimbi piesa, cum faci? Păi, schimbi afișajul de la mașină. Mi se pare absolut genial acest sistem. V-am spus și că l-am prezentat pe EV6, mi se pare genial pentru că economisește foarte mult spațiu și în același timp ai niște butoane care sunt aproape fizice și poți să-ți faci treaba foarte ușor cu el. Da? Port de încărcare USB Type-C, aici avem un port de conectivitate, cum vă spuneam, încă o priză care poate livra maxim 180 de W și aici jos avem o priză de încărcare wireless pentru telefon. Ceea ce înseamnă că dacă aș fi avut conectivitate fără fir pentru telefonul meu, l-aș fi pus aici, el s-ar fi încărcat, aș fi avut și Android Auto fără niciun fel de probleme, fără să mai am nevoie de vreun cablu. Aici avem o zonă pentru foarte multe funcții ale mașinii și puteți observa probabil pe filmare că sunt deja foarte multe amprente, zgârieturi, praf. De asta nu-mi place mie negru lucios pe mașini. Nu este o chestie pe care să nu poți trece, poți să spui folie să protejezi zona asta, dar mașina asta are 12.000 de km și deja are niște zgârieturi care cred eu că nu se mai pot scoate. Acesta e schimbătorul de viteze rotativ, așa cum ne-au obișnuit cei de la Hyundai Kia. Butonul de pornire,
butonul pentru scaune încălzite, ventilație, volan încălzit, deci avem, mașina asta este full options, auto hold, sistemul de camere pentru parcare și chiar o să vă arăt acum rezoluția. Rezoluția este foarte bună și calitatea imaginii e foarte bună pe timp de noapte, doar că poate ar fi util un ecran mai mare. Știu că fluier în biserică, știu că am spus de multe ori că n-ai nevoie de un ecran foarte mare, dar dacă s-ar fi afișat imaginea asta pe toată lățimea ecranului, ar fi fost probabil mult mai bine. Avem și iluminarea ambientală, se vede aici, da? 64 de culori și aici pe planșa de bord, în partea de sus, avem plastic moale. Și bineînțeles, asta este practic un ecran curbat, îi spun cei de la Hyundai Kia. Ei, aici în spatele volanului mai avem un ecran care este cel pentru instrumentarul de bord. Și aici vedeți numerele după ce am încărcat bateria. Deci am făcut 224 de kilometri și mai am un pic, am 45% din baterie. Deci faci 450 de kilometri, zic eu, lejer cu mașina asta și dacă te iei după consumul mixt pe care îl avem aici, 16,3 kWh, faci 400 de kilometri reali mixt cu mașina asta. Repet, mixt pentru că, o să vă spun mai târziu ce rezultate am obținut pe DN în oraș și pe autostradă defalcat. Consumul ăsta include foarte mult mers în oraș, e cam 30-30-30, oraș, DN și autostradă. Și e un consum foarte bun și nu a fost chiar cald zilele astea. Acum avem 15 grade, dar au fost temperaturi aproape de 0 noaptea și am mers cu mașina și noaptea, am folosit și căldură, am folosit și aceu, așa cum ați văzut. Deci, mi se par niște cifre foarte bune despre care vom vorbi mai târziu. Bun, butoane fizice pe volan, aleluia, mulțumim Kia, da? Butoane pentru diferite funcții aici, da? Și schimbă manete pentru diferite funcții ale mașinii. Mașina are faruri LED automate, puteți vedea aici indicatorul, deci tot ce trebuie. Și cel mai important buton, acesta pentru modurile de condus. Mașina, încă o chestie care îmi place foarte mult, își va păstra modul de condus selectat. Da? Ea, în mod normal, pleacă în Eco, așa este setată de fabrică, dar dacă tu o treci în modul normal, cum este acum, da? Rămâne în modul normal. Eu am folosit mașina numai în modul normal, n-am folosit modul Eco și am obținut cifrele astea. Dacă o treci în sport, va rămâne în sport și dacă o treci în Eco, va rămâne în Eco. Ceea ce mi se pare genial. Pentru că foarte multe mașini, de obicei, după ce ai oprit motorul, revin la câte un mod default. Da? Memorii pentru scaune, aici avem butonul pentru reglat oglinze. Deci, per total, îmi plac și materialele, îmi plac finisajele. Sigur, materialul de aici, de pe plafon, nu se simte extraordinar la atingere, se simte ca un fel de carton, dar fiind provenit din materiale reciclate, nu am nicio problemă cu asta, mai ajutăm și noi la protejarea mediului. Și da, bineînțeles, avem aici două suporturi de pahare, care sunt ajustabile când apeși pe buton, da? Se retrag. Spațiu de depozitare foarte mult. Avem și o cotieră destul de generoasă și mare importanță auto hold. Chestie care lipsește de pe mașini cu foarte multe pretenții. Cam atât despre interiorul Kia Niro. Sigur, mai aveți întrebări, lăsați-mi-le în secțiunea de comentarii de mai jos. Dar acum, haideți să mergem să o și conducem și să vorbim despre cum se comportă pe drum. Așa cum v-am povestit deja, dacă vorbim de versiunea electrică pe care o conducem noi azi, ai o singură motorizare la dispoziție, 204 cai putere, 255 Nm, tracțiune față, pe care o conducem și noi astăzi și care spune o zâmbetă pusă de fiecare dată când accelerezi ceva mai tare. De ce? Pentru că se comportă exact cum s-ar comporta orice altă mașină electrică, adică are cuplul maxim livrat instantaneu. Și știu, poate vă gândiți 255 de Nm, nu chiar așa mult la o mașină de 1,7 tone, mai aproape de 1,8. Cum ar putea să te impresioneze un astfel de cuplu? Ei bine, te impresionează, pentru că este vorba despre modul în care este livrat acest cuplu. Este disponibil instant. De mașinile clasice, da, îl ai disponibil foarte jos, de la 1750 de rotații pe minut de foarte multe ori, în jur de 2000 de rotații pe motoarele turbo, da? Dacă vorbim de cele aspirate, ne ducem foarte mult în ture. Dar când ai livrat instant, ai apăsat pe accelerație și ai tot cuplul ăla pe care îl vei simți atunci când te împinge propria ta inerție în scaun, feeling-ul e complet diferit. Asta este ceva ce va convinge foarte mulți șoferi să treacă definitiv pe mașini electrice. Cunosc oameni cu foarte multă experiență, cu foarte multe mașini la activ. De exemplu, Robert Adam a trecut pe mașină pur electrică și nu va mai reveni probabil prea curând la o mașină termică, pentru că diferențele în exploatare sunt foarte mari. O mașină electrică va fi mult mai silențioasă, nu mai ai atât de multe vibrații, va fi mai ușor de condus, ai cuplul instantaneu disponibil tot timpul,
va fi mult mai ușor de parcat. E o experiență mai plăcută dacă nu te mai interesează în mod necesar să auzi sunetul motorului, care pentru foarte mulți dintre noi este foarte plăcut, e adevărat, dar să recunoaștem, nu pe toate mașinile, da? Sunt anumite mașini care au un sunet plăcut al motorului. Dacă ai un 2 litri diesel, nu o să ai un sunet neapărat plăcut. Sigur, poate o să ai o autonomie foarte lungă și asta contează foarte mult pentru tine. Dar dacă e să spunem, domnule, îmi lipsește feeling-ul unui motor termic, nu toate motoarele termice au un feeling aparte și foarte plăcut. Da? Deci pentru foarte mulți șoferi, pentru că noi pasionații suntem extrem de puțini raportat la numărul total de șoferi și proprietari din lumea asta, pentru foarte mulți, trecerea la o mașină electrică va însemna totodată renunțarea definitivă la una termică. Și știu că acum mulți o să scrie în comentarii că, domnule, uite-te la știri că sunt mulți care au renunțat la mașină electrică și au trecut la termic. Sigur, există și cazuri de astea care sunt super mediatizate, 1, 2, 3 oameni care trec înapoi la termică, întotdeauna vor avea parte de foarte multă publicitate, mai ales din partea celor care sunt profund antielectrice, cu argumente mai mult sau mai puțin valabile, da? Dar în mare parte procesul este invers. Și da, în ultimul timp am văzut foarte multe știri despre, domnule, nu se mai vând electricele, nu mai cresc vânzările așa cum creșteau, nu mai e cerere. Am mai discutat despre subiectul ăsta, mi se pare normal să fie o scădere care e cauzată de foarte mulți factori. În primul rând, foarte multe mașini electrice s-au dus către cei care sunt early adopters, adică oameni care doresc să experimenteze cea mai nouă tehnologie cât de repede posibil. Numărul lor este finit și poate că s-a ajuns la o saturație pe partea asta. Pe de altă parte, avantajele fiscale încep să scadă în foarte multe regiuni, așa cum este și normal să se întâmple, pentru că toate aceste subvenții oferite de state și așa mai departe, întotdeauna, încă de la început, au avut un caracter temporar. Da? Bonusurile de 10.000 de euro nu aveau cum să țină la nesfârșit. Ele sunt implementate, cum se întâmplă orice fel de avantaj fiscal pentru un anumit sector al industriei sau al economiei la început, pentru a impulsiona dezvoltarea acestora. Nu vor fi întotdeauna disponibile. Și da, nu numai în România s-au înjumătățit bonusuri pentru mașini electrice, ci și în multe alte părți ale lumii. În unele zone nu aveai deloc bonus, dar aveai niște facilități fiscale și astea încep să se modifice. Era absolut normal și oamenii încep să fie din ce în ce mai reticenți față de o achiziție, pentru că nu mai au atât de multe avantaje. Dar pe măsură ce numărul de mașini electrice de pe stradă va crește constant și se va întâmpla, lucrurile se vor stabiliza într-un fel și nu vă mai luați după toate titlurile defetiste care spun că, domnule, s-a terminat cu mașinile electrice, pentru că nu este adevărat. Vă spun și de ce. Ok, te uiți la numere, da? Te uiți la vânzări. Din câte știu eu, pe începutul acestui an avem în Europa o creștere pentru mașini electrice de doar undeva sub 10%, comparativ cu anul trecut. Dar e comparativ cu anul trecut. Ce vreau să spun prin asta? Este vorba de punctul de referință pe care îl iei în considerare, da? Când au început să se vândă mașinile electrice, creșterile erau fulminante de la an la an, pentru că numerele nu erau foarte mari. Ca să vă dau un exemplu, dacă într-un an, într-o țară, se vinde o mașină electrică, iar anul următor se vând 2 mașini electrice, creșterea este de 100%. Dacă s-au vândut 3 mașini electrice, deja e creștere de 300%. Dar dacă te uiți la numere concret, da, nu s-au vândut decât 2 mașini în plus. Exact asta se întâmpla când ne uitam la numerele raportate în trecut, da? Creștere de 134% pe vânzărilor de mașini electrice. Da, pentru că numărul de referințe era foarte mic. Și normal că acum că a crescut foarte mult numărul de mașini electrice vândute, procentual de la an la an sau de la lună la lună, creșterile vor fi mult mai mici, mai neimpresionante, nu o să mai ajungă la știri atât de ușor cum se întâmpla înainte. Dar nu vă speriați, eu v-am spus de multe ori, trecerea de la mașini termice la mașini electrice nu se mai poate opri în momentul de față. Tot ce trebuie să facem este să îmbunătățim constant tehnologia. Acum, revenind la Niro EV. Cea mai mare surpriză pe care am avut-o atunci când am programat mașina a fost suspensia, care este incredibil de confortabilă, silențioasă și rafinată pentru o mașină din acest segment. Vorbim de un setup McPherson pe față și independentă pe spate cu 4 brațe, ceea ce este excelent în acest segment.
și se simte atunci când conduci mașina. Este foarte bine echilibrată, nu auzi zgomote suspecte să ajungă în cabină și este super confortabilă, în ciuda faptului că avem o suspensie pasivă pe mașina asta și nu poți să-ți cumperi suspensie adaptivă. Dar greutatea este ținută foarte jos pentru că avem pachetul de baterii poziționat foarte jos în mașină și chiar nu am cum să critic pe partea asta mașină. Dacă e ceva ce pot să critic este partea de insonorizare. În oraș nu o să o simți foarte mult, dar la viteze mari parcă se aude prea mult sunet de vânt în cabină și cam atât. Revenind la trenul de rulare, vă spuneam 204 cai, 255 Nm, face 100 în 7,8 secunde mașina asta și are o viteză maximă de undeva la 165 de km pe oră. Nu foarte mult, dar mașinile electrice de obicei pe autostradă au probleme, deci oricum nu se vor simți cel mai la locul lor acolo, ci în oraș. Aici își vor face treaba foarte bine și ne ajută și pe noi să reducem emisiile de dăunătoare care ne intră direct în nas, în nări, în orașele foarte aglomerate. Și bateria, cum vă spuneam, are 68 de kWh brut, 64,8 net. Și cel mai important subiect pe care veți dori să-l analizăm este cât de departe poți să călătorești cu un plin de baterie. Păi va depinde foarte mult în ce condiții exploatezi mașina. Eu am exploatat acum primăvară, dar eu primăvara destul de rece, perioada asta e destul de rece. V-am spus, seara se apropie de 0 grade temperaturile, iar ziua n-au trecut de 15, cum se întâmplă și astăzi. Și în oraș am obținut un consum de aproximativ 15,5 kWh la 100 de km, deci o autonomie în jur de 400 de km. Fără să merg în modul eco, fără să fac rabat de la nimic, cu aerul condiționat pornit cu tot. În afara orașului PDN, 12,6 kWh la 100 de km. Incredibil de eficientă mașina, mai ales pe drumuri lungi, la viteze medii. Deci cu un astfel de consum scoți undeva la 500 de km de autonomie dintr-o baterie de asta ca popa. Iar apoi pe autostradă la 130 am avut un consum destul de mare din punctul meu de vedere, 22 de kWh. Dacă o ții la 120, o să mai economisești încă vreo 2 kWh. Deci am mers cu limita de viteză și am obținut 22 de kWh pe 100 de km, adică o autonomie estimativă de în jur de 300 de km. Deci 300 minim, 500 maxim autonomie, mix undeva la 400 de km. Pentru că acum am un consum mix pe toate aceste tipuri de drumuri de 16,2 kWh la 100 de km, ceea ce mi se pare super ok din punctul meu de vedere. Trebuie să vorbim, bineînțeles, și de costuri și de încărcare. Mașina asta poate fi încărcată, din păcate nu poate fi încărcată la 22 de kW pe AC, maxim poți să tragi cu 11 kW dintr-un încărcător de tip Type 2, deci dacă folosești un încărcător Type 2 de 11 kW, o să-ți ia undeva la 6 ore să încarci bateria. Dar cei mai mulți dintre voi veți fi interesați, dom'le, cât durează la un fast charger și aici iarăși vine un punct slab al mașinii din punctul meu de vedere, pentru că pe fast charge ai doar 83 de kW putere disponibil, adică îți va lua undeva la 45 de minute să încarci mașina dacă folosești o stație care are minim 83 de kW, care livrează minim 83 de kW, că dacă ai o stație, de exemplu, de 100 de kW putere, ea nu o să-ți livreze fix 100, o să ai 95, 98 undeva pe acolo. Eu am conectat-o la o stație L-Drive. L-Drive, apropo, este o firmă deținută de români, de niște doamne foarte, foarte simpatice, care se extinde constant în România și îmi place foarte mult ce fac ele. Au foarte multe puncte de încărcare și sunt puncte de încărcare gândite foarte inteligent. De exemplu, dacă ai o stație care duce 120 de kW, aceasta poate împărți pe cele două porturi câte 60 și 60. Sunt foarte bine gândite și sunt puse stațiile în locuri foarte bune pe zone de tranzit, astfel încât să nu stai foarte mult la încărcat. Eu am conectat mașina asta la o stație de 120 de kW, de exemplu undeva în Otopeni, și s-a încărcat într-o oră jumate de la 15%. Dar a tras cu o medie de vreo 60 de kW, deși putea să tragă cu 84, 83. Acum, depinde foarte mult ce fel de stație folosești. Mașina compensează această putere scăzută, relativ scăzută de încărcare, cu o eficiență foarte bună, așa cum am arătat în afara orașului. Eficiența, dacă nu ești neapărat pe autostradă la 130, dacă ești mai mult pe drumuri naționale, eficiența este foarte, foarte bună și o să poți să faci drumuri lungi cu ea, zic eu, fără mari probleme. Poate o să luăm la un test mai amănunțit de consum la drum lung, la un moment dat, să facem un proiect pe partea asta, cum am făcut experimentul de la est la vest anul trecut. Și costul meu pentru sesiunea aceea de încărcare a fost de 139 de lei.
Dar deci un plin, să spunem, a fost 139 de lei, cu care urma să fac încă vreo 400 de kilometri. Asta înseamnă undeva la 34 de bani pe kilometru. Adică la 100 de kilometri ai 34 de lei, adică la cât costă benzina acum, un consum de sub 5. Da? Mixt cu mașina. Sau puteți să calculăm altfel, 16,2 kWh pe 100 de kilometri mixt, cât am eu acum, înmulțit cu 2,5 lei cât este kilowattul în acest moment, îți dă undeva la 40 de lei. Da? Consum pe 100 de kilometri, adică aproape 8. Mi-a dat, nu. Adică aproape 6. Sub 6. 5 și ceva consum. Deci, din punctul meu de vedere, foarte ok consumul mașinii comparativ cu un diesel. Dacă vreți la consumul mix, deși dieselul, dacă l-ai fi condus, cât de mult am condus eu prin oraș cu mașina asta, cred că ar fi scos ceva mai mult. Dar asta la o stație fast charge, da? Unde ai cel mai mare preț posibil de 2,5 lei pe kWh, dar dacă ai încărcat acasă, de exemplu, și ai un abonament la un preț rezonabil, de exemplu cum am eu la hidroelectrica, unde e 73 de bani pe kWh acum, înmulțiți și voi 73 de bani cu 16, îți dă undeva la 7 lei, hai până în 10 lei pe 100 de kilometri, adică 1 litru și ceva, comparativ cu benzina, da? 1 litru jumate. E mult, mult mai ok. Deci, acum, economiile pe care o să le faci vor depinde foarte mult de unde o să încarci mașina. Cam cum se întâmplă în cazul tuturor electricilor. Ce vreau să subliniez este că mașina asta este foarte, foarte eficientă. Asta nu poate fi negat de nimeni. Este eficientă, este confortabilă, rafinată. Sunt foarte puține lucruri pe care pot să le critic la mașina asta. Se conduce binișor, simți un pic de oversteer, un pic de torque steer uneori. Când accelerezi tare, simți cum îți patinează mașina și am impresia că uneori parcă trage într-o parte sau alta, dar foarte rar. În rest, să știți că aderența este foarte bună, nu cum era la Kona Electric în prima generație, unde aveai derapai foarte puternic de multe ori când accelerai ceva mai tare. Deci e o mașină, se conduce bine, confortabilă, rafinată, eficientă. Sunt puține lucruri pe care pot să le critic la mașina asta și totuși trebuie să vorbim de prețuri și rivali. Și aici intervine cea mai mare problemă a lui Kia Niro EV. Asta pentru că prețurile pentru Niro EV încep de la aproximativ 52.000 de euro. Ceea ce e multicer, este nivelul de bază. Dacă vrei nivelul confort sau mai sus premium, ajungi la scoruri mai mari. În concret, mașina pe care o vedeți aici, nivel de echipare premium și cu câteva alte opțiuni adăugate în plus, are o etichetă de 64.000 de euro, aproximativ. Ceea ce este, din punctul meu de vedere, mult. Și dacă te uiți la concurență, o să observi niște lucruri foarte interesante. O să observi că poți să ții mașină premium 430 de cai în banii ăștia și full. Deci, da, e undeva s-a făcut o eroare, cred eu, la Kia când au calculat prețurile mașinii de față. Acum, rivalii ei sunt greu de definit, cum am spus. Dacă luăm după dimensiune, trebuie să ne uităm la un crossover subcompact. Vorbim așa, dacă vorbim de mașină electrică, vorbim de MX-30 de la Mazda, vorbim de Peugeot E2008, vorbim despre Hyundai Kona, da, fratele de platformă acestei mașini cu aceleași specificații, și vorbim, dacă vreți, și e posibil, despre Volvo X30, care e un pic mai mică într-adevăr, dar tot o subcompactă crossover este. Bine, acum a apărut și Alfa Romeo Junior, încep să apară și LBX, dar LBX deocamdată nu este disponibil pur electric, încep să mai apară opțiuni în acest segment. Acum, Volvo este o mașină premium, într-adevăr, dar are un preț de pornire de 38.000, nu 52. Da? Și vă spuneam, dacă îți configurezi una cu 430 de cai care face sultan 3,9 secunde, poate M3 și așa mai departe, ajungi până la 60 ceva de mii cât e mașina asta. Acum, da, sigur, asta va fi mai spațioasă, dar și poate că o să aibă și autonomie mai bună, dar totuși bătălia e cruntă aici. Kona iarăși mi se pare că e mai ieftină, dar la începutul clipului vă spuneam că dacă vă uitați la acest episod,
o să aflați cum puteți economisi până la 14.000 de euro la achiziția unei astfel de mașini. Și nu o să o găsiți pe site-ul Kia, nu o să o găsiți pe OLX, nu o să o găsiți nicăieri reducerea asta și da, este la mașină nouă din stoc. Cei de la Kia au un stoc de Niro EV și dacă mergeți la ei și le spuneți că ați văzut clipul ăsta la mine, vă fac o reducere de 9.000 de euro la achiziția ei plus 5.000 de euro rabla plus, da, ajungeți la 14.000 de euro. Dar garantat este reducerea de 9.000 de euro. Vorbim de niște mașini care sunt nivel de echipare confort cu câteva opțiuni în plus și nu le-am reținut pe toate, o să vi le citesc. Aveți așa, steel grey, culoare exterioară adăugată, 320 de euro, aveți vehicle to load adăugat, aveți sistemul de încălzire a bateriei, geamurile spate fumurii, lunetă încălzită, faruri LED bifuncționale, pielea pe care o vedeți aici, scaun încălzit, scaune încălzite față, ventilate față, încălzite în spate, reglaj electric pentru scaunul șoferului, pachet de vizibilitate, pachet de siguranță, deci foarte multe opțiuni. Ajunge mașina asta, în această configurație, la 58.000 de euro și ceva mărunțiși, scazi 14.000 de euro dacă prinzi și rabla plus și ajungi undeva la 44.000 de euro. Da? Deci altfel discutăm la 44.000 de euro față de 64 cât este asta și sunt sincer, nivelul confort cu acele opțiuni pe care vi-am spus aduce foarte aproape lucrurile între cele două. Nu o să ai Harman Kardon și încă vreo două opțiuni, dar nu mi se par neapărat esențiale. Highway Driving Assistant s-ar putea să nu ai, adică mașina pe autostradă are un sistem care te ține pe bandă și te asistă și la depășiri. De exemplu, apeși pe semnalizator și mașina va face ea depășirea, tu trebuie să ții mâinile pe volan, în schimb. Pe mie nu-mi place foarte mult sistemul ăsta, prefer să trag de volan. Apropo, dacă în timpul manevrei tragi prea tare de volan, se anulează toată manevra. Mergeți la Kia dacă vreți să vă luați o astfel de mașină, acum când începe rabla plus, le spuneți că ați văzut clipul la mine pe canal și obțineți 9.000 de euro reducere. Eu zic că e destul de bine, mai îndulcește un pic lucrurile. Da? Dar aștept în continuare, nu știu, poate în viitor, pe partea de prețuri, ceva reduceri mai importante ale celor de la Kia, pentru că în banii ăștia ai rivali foarte puternici chiar și din segmente superioare. Da? Vorbim, bineînțeles, de Tesla Model Y, care e undeva la 50-55 de mii de euro, fără rabla și cu o echipare foarte decentă, da? Cu 300 și ceva de cai, mai mare, mai spațioasă, mai mult loc în portbagaj, nu e 64 de mii cum e mașina asta. Deci ăsta este, cred, din punctul meu de vedere, singurul lucru pe care îl pot critica la mașina asta, pentru că altfel ea s-a comportat foarte, foarte bine. Are o suspensie mai bună decât Tesla Model Y, din toate punctele de vedere, mult mai confortabilă, mult mai rafinată, da? Deci, dacă ar fi avut un preț ceva mai jos, să spunem lucrurile pe nume, cred că ar fi fost un bestseller. În condițiile date, trebuie să fii fan foarte, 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 foarte mare Kia, astfel încât să cumperi mașina asta în fața altor opțiuni de pe piață. Acestea fiind spuse, mulțumesc că v-ați uitat la review-ul meu cu Kia Niro EV. Până data viitoare, bineînțeles, nu uitați să vă hrăniți pasiunile și nu uitați că puteți deveni membri ai canalului pentru beneficii exclusive. Ciao!